Păi tu aici live, dar băieții nu-ți văd live-ul. Ba da, acum se vede că am dat start. Hai să punem și descriere, că descriere n-avem. Hai să mă place să pic. Gata mă, chat live. Gata, mă, băieți, ne-am modernizat, hai să dăm drumul la melodie și imediat mă dau de pe difanul. Imediat. Salut, băieți. Aveam și noi 10 persoane în live-ul trecut, de ok, hai. GG's. Salut Clean, salut Marius, salut Steven. Ce așa rebeliam? Uite pe tu. Hai să stăm aici. O să anunțuri everyone. Bă, avem thumbnail sau salut? Salut Cornel, mersi pentru mod. Cu plăcere. Salutare și uite și facul de la noi câți? O persoană? What the fuck, deci care vreți, imediat vă pun, stați așa un pic. Imediat bag și eu. Stați să fac descrierea, așteptați. Până atunci mai citim chat, bine o, salut Denis. Salut Pam, puțin mai ce melodie ești mai tare. Așa facem, e bine așa? Pajal, și ăla Pajal, mă, băiți. De așa să luăm de aici, frumos, tot. Să mai cel mai tank, hai că tank. Hai băgăm descriere frumos. Salvează. Avem descriere, dați-o. Pajal, ceva oraș din Guatemala, am înțeles, ok. Bun. Avem Nightbot. Stai așa că mai trebuie să mai facem ceva. Nu uita și eu, Clodon, mai face și noi 20 la care așa de început frumos. 10, 20, câte putem. Bun. Să ne live-ul de aici. Să-l trecem aici. Mă auzi, mă? Da, mă. Bun. Ce muzică ai pus? Copilul Discord, pe aia, pa da. Like aici. Da, chiar așa, like acolo. Da, chiar așa. Baftă băieți acolo cu banii. Mulțumim. Hai să punem aici, ce să punem? Frumos este așa. Pe live stream. Se vede pe live stream tot. Da, mă lăsăm pe format un pic, stai așa. Și aici la forme punem așa. Text. Debugger sau salut? Salut. Profit 2 puncte. Select font. Normal avem profit 2 euro, nu? Da, normal 2 euro. Ne-a luat în schimb de 2 ori. Doar Bine, a doua oară trebuie să ne dea luni banii. De ok. Da, ne dă lung, cum ar veni 2 euro. Profit, normal 4 euro. Pun profit. euro? Lasă-mă așa, pun 2 euro, hai. Că practic, sau pun gen cu live odată, când avem sau nu. Eu zic să pui 4. Pun 2 și lasă. Și că ai bai de CCN-ul. Right by DCN-ul. DCN-ul să mor tu. Prima dată când primesc un right, te pup DCN-ul, mersi mult. Plus 1, plus 1. Te pup DCN-ul, te pup. Mersi mult. Băi, să uitați și eu acolo, un like, un subscribe. Mulțumesc. Te pup DCN-ul. Ești nebun? Ăștia zic right by DCN, ăștia DCN-ul zic că e right by Izuarim. Right by Gobla. Da. Mersi de... Întrebă la el pe la Mersi de raiduri și n-ai fi. Stai să vedem dacă de cine unde du. Acum am intrat la el pe la vreau. Hai și gabul de raid acum. Vedem o comentariu.
Dar n-a avut mă când să dea mă raid. N-am avut mă cât să dea că și el câștea raid. De ce ai așa de multe dislike? Nu știu. Mulțumesc, Câți boss. like-uri ai? Vreau eu pickaxe. Raid by Happy. Zoarim, ia stai mă. Zoarim nici nu-i live. Ăștia fac mișto, mă. Știu. Cine ți-o dat? Dacă tot ați intrat, dați like, copii. Mai să mă dă dislike, vă pup. Cam așa. Pulling out the coupe at the lot. Told him fuck 12, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. I just hit a lick with the box. Cei care vreți să... In the box. A, bă, nu stai aici. Pour up the whole damn field. I'ma get lazy. I got the mojo deals. We been trapping like the 80s. She said the nigga so. Got the cash out. Told him wipe a nigga no. Say slash slash. I won't never Deci asculti muzica lui Pafana și nu lui Babanaș. Vezi că-ți dau strike. E al lui Roddy Ricch, în caz că nu știi. Păi aia ți-am trimis-o și eu ca să pui. Păi da. Cum se numește Așa. melodia? Roddy Ricch Box. Mă, că băgăm pe asta așa frumos. Vrei să jucăm noi doi așa până ce intră ăștia? Cum se numește melodia mea de zic? Uite așa se numește. Sau Lexus. Bun, dați-mi 1 euro sau gen de la 0,50 la 2 euro. Ce faci, bro? Uite bine, tu? Și imediat îți văd pe PayPal. Să-mi spuneți care sunteți. Până ce își donează, dă-i Please. ready. Până acum n-a donat nimic. Ți-a Ne donat? așteptăm. Nu, nu. Dă-i tu ready. Jucăm un pic de creativ. Stai, că sunt secundă de control. Puteți să donați de la 0,50 până la 2 euro. Deci cam 1v1, clean, până atunci. 1 la 2? Ce? Până la 2 euro, da. Nu mai mult, că nu prea avem bani. Suntem săraci, decât 10 euro. Testez din grupul ăsta frumos. Bun. Îți salut, Iulian. Nu, deci dacă vezi camera mea cum arată, adică nu camera, biroul. Încă nu donăm. O să intre pe live și o să întrebe, David, cum stă băiatul? Țină de boss de la dislike-uri. Pop. Ai Bă, văzut într-un fel e bine decât nimic, știi? Da. A, dar ai mai multe like-uri. Mhm. Ai mai multe like-uri, știi? Nu știu cum se mișcă, nu? Să văd eu. Mamă, așa ți se mișcă. Hai, mi se mișcă mai bine, mă, hai. Vorbesc Hai mă, pe de 1 serios, pe 1? frate. Hai, băgăm flex. Da, mi se mișcă așa, dar n-ai ce faci. Hai, nu Mai bine dau eu drumul la live și eu să am 0 decât tu. Asta mă, că joc așa e nebun.
Hai. Schimbe între. Da, că nici nu mă băgă pe mine, că dribbling. Așa. De start. Salut. Am probleme și ăștia pentru mine, nu? Păi. Stai că și mie merge tot așa. Mamă, stai puțin. Deci că un pic cam prost. Tu ești că îmi poți, stai puțin. Asta faci. Și cu lag-ul mă joc bine eu. Hai, mulțumesc. Hai, de ce am lag? Da și eu am. Nici nu văd inventariu măcar. Ba da, zic eu cum să vezi. Dar n-ai mă cum să vezi. Deci și nu-i corect aceasta ca să învârși Poți inventarul. să donezi, da, cine Poți să donează stai acolo. cu el joc prima dată. Da, să-mi spuneți fiecare cu ce nume donează. Pentru viața mai bună, code DNS, va rosi Rebelion Shop. Mersi mult. De ce ai NS în cod? Pentru că nu mai vreau să mai schimb. Lasă așa direct. Hai. Da, nu, asta e clar. Am cum să joci mă cu lag-ul ăsta, e nebun. E sigur un legat să dau eu normal live. Păi după nu mai avem persoane cu care să jucăm. Am cum mă descurc și cu ăsta, e nebun. Nu-mi da pickaxe că e nesimțit dacă ai. Bravo. Ai Mai țin prea minte când târziu. ți-am dat Spectralex. Nu mai știu. Nu mai țin minte, n-am. Nici nu știu dacă am Spectralex. Și nu știu ce e ăla. Păi ok, adică n-am. Vezi că donezi acum, ok. Aștept, am 9.24 până acum. Depinde cât dai. Hai. De la 50 în sus, nu? Da, da. Dar n-ai mă cum, mă, ești nebun. Dar tu n-ai lag? Nu. A, dar știu de ce am lag. Este așa. De ce? De așa de-o spune. Să mai scris și din ăștia de aici. Bă, n-aș mai juca cu Discord-ul, că mie că și el am face lag. Păi tu ai opera o pornit ca să știi chat-ul sau? Da. Păi oprește-ți opera-ul. Nu, că merge mai bine acum. Ți-ai luat țeacă! Mi-a luat țeacă. Spectre este la ăla e Galaxy. Ah, gata, mi-am amintit. Mersi. Dacă tu mi l-ai dat, nu știu. Știu că l-am în inventar. Spectre. Under Game, încă n-am primit banii. Dacă vrei să-mi donezi. Am tot 9.24. Hai. De ce e 94? De ce nu? De ce? Păi aveam 9.14 dacă nu vedeai tu 10. Ah. Cum nu-ți dau mă hit? Nu, deci n-am putut ca să pun scară, GG. Și eu ți-am dat contul ăla, mai știu ăla cu sezon 3. Ai 316 SJR, încă îl mai țin minte, da. Te-ai ținut acolo, vezi pe live, îl foloseai. A, gata, mă! Gata, am amintit, gata, gata, gata. Gata, mă, gata. Acum Vezi că scrie este gata, da. fotbalista. Da? Ne putem înscrie la așa.
Nu-mi trage, nu-mi trage, nu-mi trage, GG. Vezi ce face controllerul? Și controlul din nou. Ce faci, mă? Tu dai? Nu! GG. La turneu să nu mai putem. Eu ce turneu? Păi nu mai fac turnee. De fapt o să mai fac, dar pe viitor. Când Ce mai bani. turneu? Gen, eu făceam turnee de Fortnite. Uite puțin Discord. Da, eu sunt. Da. Under. GG's. Dar la ce Patrick mai face? N-a făcut niciodată Patrick. Care Patrick? Poate Coco? Coco a făcut, da, odată și nu știu dacă mai face. Dar nu cred că mai face niciodată. Nu știu, mie îmi veniți cu mesaj pe Discord că vreți să faceți un turneu, vă bag pe serverul ca și creator secundar. Da, trebuie să am și puține încredere în voi. Ca că dați banii. Că nu vreau să nu fac serverul de rost sau nu merge. GG's. Da. Dar de ce pe tăți cheamă Sasuke? Nu știu. Tony ăla, liderul grupului, se numește turneu sământă la ora 18. Da, ăla cred că îl face. Dar nu știu, nu-i făcut de mine turneu. Eu decât particip. Te așa, mă. Gata. Mă, că nu fac pickaxe-ul. What? De ce îți dă tu urmă minimă? Gata, s-a făcut full. Bă, da, Guima? Ce cu Guima? De vedea că e live. Nu dau cu Guima. Dau cu ea care mi intră pe live și fără. Și-mi donează. Vreau să donez ei first. Că nu am încredere. Am mai donat ca prostul. Câte 2-3 euro. Și am înțeles că Guima e scammer. Îți donez imediat. Încă n-am primit bani. Trebuie să o ținta, dar că nu prea am. Nu prea am aici. Hai că nu. Remember. Mă auzi, mă? Vă cline, ce faci, mă? Eram pe Difan. Bă, de ce erai pe Difin? Nu știu, că-s la buton și uit câteodată și apăs. La ce Să-l se buton? bine. Eram acolo și a zis, bă, de ce nu vorbești asta? Nu știu. What? Mai găsesc OBS-ul. Ba da, gata. Ho, mă, nebunule, ho. Nici mă uitam la tine, mă uitam pe chat, ei m-a s-a făcut tot. Ia.
Flex nu-mi da friend request pentru că nu accept. Pot să joc cu voi? Nu, doar dacă donezi, joci contra noi. Cu un coechipier de-al tău. Și donați până 2 euro, gen și 2 euro, dar nu mai mult de 2 euro, pentru că, na. Și dacă nu donați prin Family and Friends, păstrezi banii. Stai, merge comanda Weather. Ce? Stai să văd dacă merge comanda Weather. De Weather cu Anonymous. Că e slab. Cine vine pe ceea ce... Anonymous, dar cu cine joacă? Nu știu. Asta juca cu Shadow. Shadow l-a cancarat un pic. Da. Un pic iau, mai mult de fapt. Te pe ăsta max. Fuck. Și eu sunt slab azi. Navri. Sau Narvik. Am jucat ieri cu Rusty și am mai jucat și cu Klinger. Știi care e faza? E că Anonymous are bani. Și normal că joacă cu el, tu știi? Are și mai dă și cu player slab câteodată la Wedre. Cine? Mai intrezi cu player slab și dacă mă uit la de după Xbox, sunt toți pro playerii numai lepăceat. Gen ăia care sunt un pic mai cunoscuți ca și player buni, la Fortnite, în România, sunt ăștia mai proști pe chat. Și la ăsta care e Anonymous, care e un pic cam popular, îs numai Xboxeri. Au. Going down. Cu Onzi joc acum. Păi știu. Știi Perifună? Nu știi Perifună, da. Ce Da. Perifună? Ăla chiar, adică nu, deloc. Mă, stai mă, Nightbot-ul nu l-am păceat. Nu. Ce naiba mă, ce ai? Stai așa un pic, să activezi și eu Nightbot-ul. Nu altceva și ce puțin practic, niște boxuri, niște bârșbâc. Nu cred că l-am ca și moderator pe Nightbot. O, da, l-am. L-am acum păceat. Păi să scrie ceva. Pe așa. Dacă aveam PC, dădeam eu cu tine, bro, da. Hai, GG's. Păi când îți vine PC-ul, mă, Sebi? Hai că mă știu, hai că mă știu. Bă, mi-a dat Fredu 5-3 pentru el la box fight. 5-3 ei. Ia GG's. De ce? Încă nu donă nimeni, bro.
Dai 3v3 wagers. Nu dau decât 2v2. Pentru că n-am partener de 3v3. Dau 2v2 sau 1v1, hai. Eu și-am complet. Or, one. Și a jucat cu Scarlet. Are bă râsul Ștefanul ăsta, are 40 de persoane pe live, bun. Doi v cu cine joci? Eu joc cu... În echipă o să fiu cu Văclin. No! Era să fii free hit. Unde își calcă băieții? Nu! Shit. GG's. Gă. Se n-a și 50 cap acolo ca toți pro playerii. Eric Funu? Are nici măcar. Bă, care e cel mai bun controlor din România? Eric Făne sau HGF? Nu știu, mă, nu e Eric Făne, mă. Nu, care are? Nu e nici HGF. Uite așa la mișto. Uite, asta joc de pe controller. What? Ah! Sunt foarte mulți buni de pe controller care joacă bine și găvât și... Cred că am fost să citesc acum. Fac. Da, bro, GG. Nu se intra, știi. Cu cine ești la 2v2? Am mai zis, vreau. La 2v2 în echipă joc cu Văclin. Și contra cei care dați bani. Între 0,50 și 2. Între 0,50 de cenți și 2 euro. Da. Bă, tu știi bug-ul? Stai, nu trage. Da. Știi bug-ul? Care, ăla așa? Nu mă, ăsta aici, uite. Mare faci așa, știi cum ar veni, și te faci așa, știi? Îl știi? Și cum ar veni treci prin perete. Nu înțeleg Asta ce e vrei să zici. cărmidă. Ce? Nu înțeleg ce vrei să zici. O să vezi, fii atent, dacă ne dă fix unul lângă altul, o să-ți arăt cum pun perete în fața ta. A, nu e de unul lângă altul, fac. Uite, Yeah. vezi? Mhm. Dar nu spune și jos, că na. Hai. Nu am văzut nimic de ok. Nimic am eu să-mi bag. Ce puțin tare. HP? Nu știu. L-a bătut pe Spizi. Da, da, ei au jucat pe PS4 la Eu un cred că Royal. e cel mai bun din România, nu știu. HGF a jucat cu Eric Fănă la un interioal. GG, l-a bătut Ei au jucat pe PS4. HGF a luat doar 300 de euro pe PC, atât. Și tu cât ai luat? 300. La PS4 pe cap. Top 64 cred că am luat. Știi că am PC de vreo 2 săptămâni. Și te joci pe PC? Păi, nu știu cu PC cum ar veni. A, controlul pe PC. Da. Îți Nu-mi place ție așa? vrei. Ce? Îți place ție așa? What? Ăla a fost predict. Nu dau edit nici ca să mor.
Nu te înțeleg. GG's. Hai pe de euro. Păi dă-mi bani mai întâi. Donate first. Îmi dai 2 euro și dacă ne bateți, vă dăm 4, nu mă, așa? Mhm. Dacă. Mă, ce comanda mi-a pus, mă? Că asta nu merge. Oricum HGF e mai bun. Nu știu, Lexus pe mine, adică personal chiar mă interesează controlul playerii din România. Nici pe mine nu mă interesează. Merge Lexus. Bă, tu ai 0 ping, mă, băiatule, mă. Că știu. Gata, am trimis. Gata, Stai și să că văd te-a dacă am trimis. Darius, ai trimis prin 11-24, Family da, and a Friends? trimis. Prin Family and Friends? Da, a Sau- trimis de la 9-24, am ajuns la 11-24. Am înțeles, hai. Băieți, vreți să nu vă uitați pe live când jucăm? Da. Why this thing can look... Stai să mă prind și eu lumina. Joci cu lumina prinsă? Cu lumina prinsă, cum vrei. Cu lumina stinsă. Da ce, nu poți ca să vezi tastele? Ți-am dat frame request. Nu de asta, mă. Da, mă bat Adică eu rău. pot să joc și cu monitorul stins, că eu am Păi- 4 butoane. Și eu pot să stau, mă, cu lumina stinsă. Gen, peste tot beznă. Dar o să mă pe la ochi. Dă-mi invite. De fapt, stai, mă, dau party pe public. E deja party pe public. Îl dai pe... După pe piot. Stai să mă dau pe mod pe game chat. Deci ca până să acum nu mă îl avem decât pe ungureanu Darius. Da, ok, cu 2 euro, nu? Îl cunosc pe Ice Blue, l-am la prieten și e bun? Da, donat E bun sau... Salut. Băzăcel? Mai cheamă și David. Mi-a comandat tricou cu Mi-a comandat Rebelion. tricou cu aia rebelion. Să moartă de la RS și scrie Rebelion pe spate? Joc așa și așa, ok. Scrie Rebelion ok. pe spate? Să mor tu. Nu e așa bun de ribonicel. Da. Oh my god. Să-mi trimis poză pe Instagram că să moară Sana, nu te pun la story. Mm. Da, scrie GG's. You going down. Spune-le asta că jucăm pe mapa lui Clix 4-4 ping pong. E deja la Uyghur, am mai scris odată. Ah, ok. Mapa. Așa, bun. L-am comandat ieri. O să-ți vină în 2 săptămâni, Lexus. Așa mi-a venit și mie, în 2-3. Și după am mai dat comandă de ceva și tot în 2-3 săptămâni a venit. Mamă, să-mi comand și eu tricou cu aia rebelion. Da, de ce nu? Are Mi-a mărimea și cana. XS. GG. Da, păi Pixesul am și eu. Ah, ok. Și vine până în Anglia sau? Da. După, dacă în România vine după 2 săptămâni, dar în Anglia. Am înțeles, o lună. Ea e o lună. 2 luni. Un an. Hai, băgăm apa Clix. Stai puțin că se loading, băieți. Mă ieți. Atlantis, frate, da? Nu, bro, Clix. Scrie. Înțeles. Am scris deja la Uyghur. Că la Atlantis tragi imediat. Da, bine gândit, nice, bravo. De ce sunt loading rebelion? Nu știu, te aștept. Auzi cum spamez. Gata, hai. Nu reveniși. Mă vezi? Te văd, da. Ah, adică... Zi dacă Stați mă așa duc să pe vină și undeva. el. Mai trebuie să bage cărbune la pisică. Că Bro, dar nu până asta e fi- mapa, mă.
Am băgat tare. Nu, Lasă, lasă, mi bagă. s-a blocat în loading. Lasă Tot așa. la mie. Deci mi s-a blocat în loading. Băgat-o? Da. Hai mă, ce faci? Mi s-a blocat în loading, cred. E legit sau nu sunt legit? Dau schimb. Mă, deci mi s-a blocat în loading. Hai mă. Bă, deci mi s-a blocat în loading. Stați mă că lui prietenul meu este blocat în loading. A, nu, gata. Gata? Hai. Hai, Am bun, băgat hai. niște cărbuni. Noi team 2, voi team 1. Team 1 e da, team da? Ce? Team 2 noi, team 2, team 2. Ok. Hai, am Noi băgat team și 2, bro. cărbuni. Noi team 2. Stai că-mi dau. Stai că s-a bucat și ăla. Mamă, toți v-ați băgat. Am rămas singur. Gata? Două de urmă, vă rog. Da, 2 de warm-up și 5 după. Hai, bafta. Da, cu pipă. Bă, Mutați-o de de ce nu ți-ai pe băgat canal. skin din Rebellion? Hai, așa. Vezi că o schimă aia tactic. 50 de cap. Ăsta e aici? Rebellion ăsta aici, că are ăsta Hai, vizualizare hai. la tine. Dă și pe 33. Îmi dau mini. Nu pot să-mi dau mini, nu pot să-mi dau. Eu am perete înapoi. Mă dau jos, mă dau jos. Vezi că vine. Îmi dau mini, Ăsta stă mini. doar la right Ai click. peste. Da. 33. Dă și mai peste. Ia. Nu că vine. Uite-l pe meu, doar la right click stă. 70. Trebuie să când de aici. Mi-a luat peretele. Unde ești? Aici. Lasă. Vezi să nu vină stânga. E peretele lui, Minus 40. Nu te după el, Că îți vine celălalt. E ok. Eu acum vin înapoi. Dar stai acolo. 53 cap. Acum vin. Bă, și puteam să-l iau acum. Cracked. No shield. Unul n-are meds. Cred că amândoi. Am luat peretele. Nu te dupuși. Mi-a dat knock, nu te cred. Mi-a dat knock. Cum mi-a dat knock? Coaie. Da, și-o venit să land. Bine. Da, ăștia de urmă, mă. Da, știu eu. Eu mă omorâsem aici. Dar nu mai te dupuși, ok? Nu mă mai duc, bro. Vreau să-i să văd cam cum ar face considerat răpuși. 100 plus, nu? Spamă, da? Da. Eu la tău, tu la meu. Nu cred că am vitalitate la tău, dar ok. Nu, n-am cum la tău. Le-am luat. Băieții doar la right pick stau cu aia. Copii papanași să-mi fac. Fugi. Vezi că e a lui. Ține mă să-mi dau pește. Încerc, te țin. Crezi 66 la 1? Da, nu mai right sau, nu mai right. Atât știu. Ești 3. 2. 6 cap. Crack. Vine ăla din partea ta. 4-5. Crack celălalt, crack. Îmi dau mini și pește. Așteaptă. Vine acum. Crack. Mi-a luat peretele. Mort. Bravo. Să-l te check, crack. Dead, Mort. GG's. Hai, tot la. Good luck, Stefan. Exact. Știu că sunt Deci, slab, bro, dar se spamează aici Știi ce și... trebuie să le facem la băieți, Dăm și nu? un pic Că mai- ei doar stau la right pick. Da, asta știu ce trebuie să le facem, hai. Da, dă-le Eu mare pe al tău, stop. tu pe al meu? Ok, sunt amândoi în partea eu, încerc să-l iau pe a tău. Păi și eu încerc să le iau pe al tău. Nu, celălalt, al meu. Mi-a dat
Minus 66 la 1. Bravo. Minus 33 la altul. 33. 33. Minus 33. Bravo. Mi-a dat, m-a lăsat low, pe decât, îmi da peste. Nu da pe și pentru 50 pe. Fac. Ba da, pentru 50. Crack. Ok, mă duc pe el. Nu te du. Mă duc. Încerc să iau peretele. Sunt amândoi rebelion. Crack. Crack. Vezi că vine la tine, Crack. Knock. Mort. GG. 1-0, nu? Sunt ca papana, știu, nu mă arăt pic. E ok, mă, e Nu sunt ok. papan. Nu sunt ca papanași, ăștia sunt papanași. Cât e 1-0, da? Da. Eu pat topa mea. Da, mă spune să mă dai. Crack la 1. Și eu cred. Cât de cât. Domin și de la. Vin pe tine? Nu. Vezi că ține dacă ceva. Pe ameză. Crack. Am văzut. Crack. Knock. Cer să dau finish. Crack. Îmi trebuie help. I-am dat câteva din shield. Îmi dă finish. Așa, bravo. Un hit. Spămează după rău. Nu prea mai place, nici pare. Lasă să se ducă, lasă. Dar spămează cu rău, atât. Știi ca să-i dai waste la med. Mai rapid. Ară, rebelion. Spune-ți tu, hai spune-ți tu. Bă, eu-s mort. Nu mă, știu, el. Spawnează-l. Hai că nu mai are mult, mai are vreo 100 metri. N-are shield-uri. Hai, dă-i. Acum mă ține, mă. Nu mă right click, trebuie să. Da, stai să popănesc. Mamă, nu mai da mine așa, cum trebuie să ieși sus cării. Bă. Deci, dă-i hit și nu mai lăsa pe copii ca să-și dea nici mini, nici nimic. Nu ține shotgun, nu trebuie să ții shotgun-ul. Stai. Mețele mele. Bravo, ești bun. Ce-ar putea, nu mă arăt pic. Bă, de ăștia atât au învățat. Lasă. Bravo. Acum dai ce îl spun doar. Nu te du aproape de el. Hai să nu te duci aproape de el. De cât de departe poți? Ca să nu te-ai hit cu shotgun-ul. Bravo. Bă, dar mai interesat Mario ăsta. Păi te-ai și tu kick sau? Dă kick, Ce zici? dă kick. Nu da kick. Dă-i și tu kick. Oh, da Zi să nu tragă. Dă kick, mă, dă kick. Zi să nu tragă, că acum îi dau. Oh, da. Nu trageți. Scuze, bro, suntem la Eger. E 2-0, da? Dai pe de-uri, am... Da, dau. Ok, flex. Următorul ești. Dacă ai dat, vedem. Nu mă arăt pe ăștia, ia uite. Spuneți-l al tău, spune-ți la meu. Vine la mine. Dă-l peretele. Gata, du-te la tine. Fugi. Vezi că e peretele lui.
Mi-am dat mie 66? Numai right pick-ul Îți folosești. Da, îmi dau mie. Cât e scorul? 2-0. Bine. Îmi dau și eu heal, îmi dau și eu heal. Bro, Ține-mă dacă poți să rog. dați. Spamează ăsta cu arău. Bă, Mine 3. nu mai pleacă de aici. Nu! E lui. Sunt unde la mine, cred. Da, am de la mine. Mi-a luat prietele. 53 cap. Sunt mort. Knock. Vine ăsta la mine, Stalan. Văd. Spatele tău. Ia lui tot acolo. Văd. În 200 se salvează acum. Dă-ți respawn dacă ai ceva de shield. N-am heal. Ok. Trec. Vezi că vrea să-mi dai finish, cred? Bravo. Este rău. GG's. Danul la Fortnite. 3-0, da? Da. Ți-ai luat buzz de dislike-uri, știu. Mi-am luat când au zis că e raid by Decina, cred. Da, atunci mi-am luat. Și nu era raid la nimeni, dar, nu știu, cred că de pe Discord ceva de pe altfel. Deci nu 3-0, doar da? aici că te la 3-0 la 5, 3-0 la 5. Doar aici. Da, ți-o mă și la raid de la Happy și tot așa. N-ai cum să mă bag cu blumul ăsta. Da, îmi dau mini. Vine pe mine. Fugi de aici, fugi! Îmi dau mini. Îmi fac fulminat. Ursus. Bravo. Dau selfish. Ok, copii papanaș. Ăsta aici, rebelion. Unde? Ah. Cum a ajuns să mă ăla acolo? Nu știu, dar dai spam. Păi ăsta de aici? De aici. 33. Ai ceva de shield. Ia, spate. Mersi. Îmi dau mini. Îmi dau selfish. Dai pe el. Mort? Finish. Lasă-mi selfish-ul și ăsta. Dau mini. Ai văzut selfie-ul meu? Da. Gata, sunt full. Stai, nu te duci aici. Ia lui. 33. Nu te du pe el, nu te du. Mă duc eu pe el. Nu te duc. 66 cap. Vezi că te dau 66 jos. iară. E crack. Du-te pe el, dai pe el. Păi mă spar jos. Ai. Bro. Vezi că e pe undeva pe aici. Du-te-l aici. Mort. GG's, 4-0. GG's. Rămân bani la noi, cred. Doamne știu. Și eu cred, adică ca să dai comeback de la 4. Bă, s-ar putea. Crede-mă că am mai primit comeback. Știu mă că am zis și Așa, dislike-uri. comeback de la 4 la 4-4. Sau E buz de dislike-uri, că puțin mai conturi fake pe chat. Hai. Mă duc pe alea prin bază cum ar veni. Gata. Treci 4. Mort. Numai 66 de 2. Vezi, stai, nu te du. Nu că-l bat. 43. Dau selfish. Stai să-l omor pe tău, Moră. Ia slurfish-ul, l-am luat eu. L-am luat eu. Hai. 5-0. Bun. Te-am uitat după el, e în spatele meu, cred. Acum hai jos. Mă duc acum la el. Minus 80. Mort. GG's. GG, băieți. GG, a jucat bine. Bun.
Următorii, Flex, am donat, stai să vedem. Ăsta. PayPal. GG, jucăm bine, cât de cât. Bă, hai mai joc și eu, nu mai donați, bă. Donați doar când termin eu greu cu cineva. Adevărat. Că s-ar putea cine mai joacă? s-ar putea să mai joc decât meciul ăsta, 12-24. Am donat decât 1 euro, Flex. Flex, tu ești, Edward? Ești pe live flex? De ce nu mai joci, mă? Da, cred că e pe live, sigur. Da, el e Bă. Edward. Bun. Stai să accept. Păi nu mai joc, trebuie să plec undeva. Să nu mai îmi dați bani, bă, băieți, dacă... Flex, nu te-am aici. Dăm friend request. Edward Scorus. Nu te-am. Păi dăm friend request. Take it out. GG, mă. Dă-mi ăla pe privat al tău, mă. Paypal-ul meu? Da, da. Stai puțin. Nu merge ca să-i dau, nu merge ca să-i dau, nu știu de ce. Ia Paypal-ul pe privat, cum ți-l dau. Stai. Mamă, câte mesaje îmi trimit ăștia. Ia. Trebuie să plec, spun. Salut. PayPal. Dar nu-mi da cu ăla, mă. Dă-mi mail-ul direct, că eu nu prea știu cu ăla. Pe mail-ul ți-l dau. Hai, dă. Ți-l dau mail-ul. Send. Câte puncte ai făcut la Hive Night? Te-ai jucat la Hive Night? Da. Eu nu m-am jucat. N-are rost. Am jucat și am luat turnul ăsta. În câte puncte ai făcut? Tu ești Ronaldo ăsta. Așa. 50. În jumătate de oră, într-o oră jumătate. I-ai primit? Să-mi spui. Sper că îți dă ca friend. Stai să văd. Și pe PayPal. Salut. Cred că sunt pending, bă, că nu i-am primit. Nu sunt pending. Stai. Ah, bă, da, acum mi-a venit notificarea. Stai, să văd. Cât Da, primești? mi-a venit. 1 euro direct? Da. Așa, bă. Hai. Hai că astăzi crescui un pic cu 2 euro. E bine, stai să schimbăm profitul aici. Normal crescut cu 3 euro. Ah, stai mă, cu cât? Trebuia să avem profit 6 euro azi, dar e ok, hai. Păi fii atent, să zicem că a luat 2 de la ăia, da? 2 luni. Da, păi Da. practic era unul de la ăla, 2 de la ăia și încă unul parcă. Păi da. Cu ăștia pe cât dăm? Pe 1 euro. Eu în 30 de minute ai făcut 34 de puncte, GG's. Și eu în primul meci am făcut 25. Că, na, kill-urile contează în primul meci. Mă duc să vă mă da? Acum merge și mie mai bine acum, doamne ăștia. Da, adică eu încă trebuie să bag cărbun la PC. Să nu mai îmi donați, mă, că s-ar putea să mai joc ăsta cu ei și după vă spun eu dacă să-mi donați sau nu. Vezi că nu mai te auzi. Mă aud? Bă, Bă, da, mă aud. da, Una mă de tot. practice? Cum? Dăm 2 de practice, da. Hai, timp 2. Stai așa că mai Al trebuie să meu, mai... al meu are loading. Mhm. A, adică măcar avem amândoi PC-ul de cartof. Ok. Mi-e dor de tilted. E Royal Savage la sau? Nu știu. Bă, Flex, ești în Royal Savage? Ok, hai. Noi timp 2, noi timp E 2. sau nu? Nu. Noi timp 2. Hai. GG's, hai. Soft, GG's. Hai, doamnește. Good luck, Ivan. Vrei ca să le dăm pe rundele astea? Rundele astea să vedem un pic cum jucăm. Rundele astea practic jucăm un pic. Să vedem cum joacă. Vrei 3? Dar nu învăța cu tacticile noastre. Băi, să închideți live-ul dacă ne aveți. Nu învăța cu tacticile noastre. Vezi că ei n-au right pick, e Mort? bine. Ei n-au right pick. Știu. Ba dau right pick. Da, Dau right pick. Cred că m-au auzit pe mine, bă, dacă... Hai, dați. Mort. eu am intrat în tine, bă. Nu, Lexus, și mie mi-e dor.
Sinuțitor. Cui mie? Nu. Da, de tiltă. A, ba da, mi-e dor de sezonul 4 și 5. Eu țin pe totul tipa meu. Hai. Nu vezi că nu pot ca să-l țin pe tău. 33? Ok. Dați 103? one tap. Palme low. Mort. Bravo, vino la mine. Crack? Mori. Da. Mâine. Asta da. GG's. Hai. Good luck, have fun, acum începem. Good luck, have fun. Mă aud pe joc. Nu știu, nu. Că se pare că, cred că te-am la mod, mă. Da, te-am la mod. Hai, GG. Bun. Nu prea le au cu practic-urile, gen, nu prea le folosesc și e bine. Ok, fii atent ce facem. Stai în partea, eu-l țin pe totul tipa mea, Hai, înțeles? hai. Aoleu, sunt uniți. 33 a tău. 66, 33 a tău și 66. 23, a meu. Dau mini. Și slurby. Și așteaptă, să nu-ți vină pe la dreapta. Îl tot pe tău. Hai pe ei. Ăsta au minus 140. Nu, i-am dat hit. GG. Vine pe mine. Ba nu. Încercă. De peretele lor. Nu, încercă să nu depuși foarte mult. Nu te du. Eu da pește. Da, fuge. Trec. Mort. Bravo. Mort. GG's. You Nu are zic down. Mai ți-a donat cineva? Ce? Mai ți-a donat cineva ca să Nu, le nu. dai refund? Cum ar veni? Nu. Ok. De cât timp donat până acum? GG's, bro. GG's. Dacă e când vii, mai am eu cu cine să dăm. Nu, păi când doi vine. Da, nu o să mai fac la foto. Putem să mai ținem. Hai că țin pe tău. Ține pe mea. Eu îți promit pe ăsta de la mine. 33. Vine. Vine acum. Minus 30. Crack unul. Nu m-a omorât, e one tap. Trec. Sub tine, rebelion. What? Oh, GG's, dă Știi ce am făcut? Dă-nu. I-am dat minus 100 și am dat cu arău pe lângă toate. Stai să dau cociul ăsta mai jos. E 2-1, nu? Hai, țin pe-al tău. 33. Vezi că trage mea după Mi-am mine. dat minus 100 la tău, Au? minus 100 la tău. 33. Sunt 13. Da. Vezi că vine să-mi dea finish. Hai bați. Încerc. Înțeleg că vine, numai 200 gândește-te. Nu Da, nu bine. Ăștia da spawnează. Și ce? Nu poți bate. Nu, n-ai ce ești controlul, n-a fost controlul. Hai că are țintă așa de bună. Bun, nu are țintă deloc bună. 110, bravo, deasupra. GG. Nu bați. Nu că vine. 100, bravo. Își dă mini. Nu edita așa. Că după nu-ți mai editezi înapoi. Bravo. Editează acum în față. Dă-ți mini. Vezi că. Bravo. Sweet.
30, nu, GG. 30. Măcar încă Ok. încercași. 3-2. 2-2? A, 2-2. 2-2. Ok. Păi câte jucărăm, mă, de antrenament? 2. Păi și sunt 5 runde până acum jucate. Atunci e 2-2. Păi da, 2-2. Da, 2-2. Nu mai trebuie să la free hit-uri. Minus 33. 33? Al meu e 66. Nu mai era pe hit. Ce prostit. 33 a tău. Vezi că am decât un glos, pare. Minus 33 la tău. Nu, lasă-și dea nimic. Crack. Al tău nu-i crack, al tău nu-i crack. Ok. Am dat să-l fici? Am 4 până se pare, stai. E în carbin. Nu te duc, 180. nu te duc. Knock. Crack. Minus 33. Mort. Da, 3-2. 3-2, 3-2. nu? E 2-2. Oi, 2-2. Care e 3-2? A fost 2 de practice și ne-ați bătut. Ok, Hai, hai. de practice. Lasă-mă așa, Bă, lasă să se uite așa. pe live. Dar poate că se uite pe live. Ne uităm după pe alea și vedem, lasă. Hai să zicem că e 2-2. Bă, stai că am pregătit, da. Îl țin... N-am pe cine să țin. 3-3. Mort? Bravo. Treci și 1? 160? GG. Cât e scorul? 3-2, da? Da. Nu m-am trebuit 4 de ok. Lasă-mă, las, că și eu credeam la fel, dar nu e ok. Nu e nimic, hai. Așa facem, îl iau pe-a meu. De fapt al tău. Trei 166? 33, 66, 1. E full 1. Trebuie de dus la fish. Vezi că trage pe tine. Îmi dau să-l fish. 50. Rec. Ajută la mine. Nu! Îmi dau mini, dă-te. Mersi. Dau să-l fish. Gata, mersi. Crack? Crack. Am de crack. 48. Treci pe la mine. Nu, să-mi bag pula cu aia că are 0 ping copilul. Taci. Mersi mult pentru abonare. E 3-3 și dacă pierdem mai. Am intrat aici deja pe 3, ok. Ah. 3-3. Mersi mult, Tian, pentru abonare. 3-3, hai. Am uitat pe live, spune-i să se uite pe live, bă. Bă, chiar așa, uitați-vă pe live. Uitați-vă pe live, că e 4-3. Hai mă, pe lasă, live, ne e uităm la sfârșit, vedem la sfârșit. Deci și Tian la fel. Că poate că se uite pe live, că e 4-3. Da, hit, bă. Ce shop? Dau heal, nu, de ce te faci pe ei? Rebelion. Crack.
mă duc să-mi dau, mă fac full. Nu mai te băga pe ea așa. Îmi dau mie. Vezi că unui crack rău tot. Și el anti-kick corect. Am de crack? Ok. Hai țin pe partea asta. Vreau mai glațe de o secundă. Ah. Nu am țintă de logo. Nu! Îți crack! Nu da. Asta a ultima rundă? Nu, e 3-3. Normal e 4-3. Da. Cum te-a omorât? Cu putere. Păi dădeam cu pickaxe-ul eu de la îndepărtare, credeam că am shotgun. Am o foame în mine să mă să. E bază. Îi bat, că nu vezi ce fac băieții mei, sau la right click. Aici să stai. Când vine tragi. Nu mai tragi. N-am cum, mă știa. Hai, 4, mamă. Lasă-mă, hai. Dar să se uite pe live, frate, că e ping-pong. Băi, ia stați mă să ne uităm pe live, stați un pic. Uite. Stai că nici eu nu știu cum e. E... Deci. Uitați-vă cu aia pe live, că e 4-4, e ping-pong, fiți atenți, uitați-vă pe live. De la minutul când am început, am jucat 2 de ping-pong, de așa, de practic. Putem să mai ținem. Hai că țin pe tău, țin pe tău. Și ne-ați bătut în ambele. Uitați-vă, stai, când am început. Stai că dă de eu. Uită, v-am bătut în ambele, da? Dar nu, Ok, fiți atenți, am început de acum. Deci... Nu, Lexi, nu vezi da. Nu știu. Nu. 2-0, bun, hai. partea Sunt unit. 2-3. V-am bătut 1-0, ok? Ba da, 1-0, ba da. Ba da, Bravo. ba da, v-am bătut prima rundă. Nu. 30? A doua rundă ne-ați bătut, cred. Știți Da. A doua rundă ne A bătut. doua rundă ne-ați bătut. Deci 1-1. Nu, nu. Să duptezi acum. Bravo. 2-2. 2-2. Măcar încerca și. 2-2. 2-2. A treia rundă v-am bătut, cred. Nu ne-ați bătut. Nu, ne-ați Nu, ne-ai bătut. bătut. A patra rundă v-am bătut. Măcar Era 3-2, nu? Acum 2-2, nu? Da. Ok. După aia, poți să mă auzi pe mine, că ziceam 2-2 pe acolo. Și câte jucări? după aia am câștigat, nu? 3-2. 2-2. Pentru noi, da. David Wager, stai așa, Snook, că s-ar putea să nu mai joc după asta. Ca noi am câștigat atunci. Dar nu ați zis eu. Îmi dai Ba mai da, târziu uite-te. dacă e mai pe seara. Cred. Uite pe live. Al tău nu-i cred, al tău nu-i cred. Îmi dai mesaj că După aia v-a dat rebelion spam. Hai, 3-2. Și v-am bătut și acolo. 3-2. Uitați-vă. Hai, 3-2. Da, stai să văd Snook, da, când termin cu ei. Hai, jucăm așa 4-3 pentru ei. Dar nu, să-ți uite băieții, bă, că oricum e ping-pong. Dacă vreți, uitați-vă. Bă, dar iau și după runde. Stai așa, iau, stai pe triplex. Iau pe runde, v-am bătut 4 runde și voi ne-ați bătut 4 runde. Apasă și tu puțin tab și tu ai 5 runde câștigate și noi 4. Ați câștigat primele 2 de practice, înseamnă că ați câștigat 3 runde până acum. și noi Da, patru. da, așa e. Că și 8 se presimți odată, da, așa e. Eu sei. Hai, omorâți-ne. Bă, da, hai, hang on. Da. E de 4-3, da? Da. Hai, 4-4 ping-pong, hai. Vezi că pentru asta stă muniție unul lângă altul, da?
Ok. Că nu vreau să ies pe profit cu 3 euro. Stați puțin, bă, ca să-mi bag și eu push talk-ul. Spuneți unde sunteți gata. Eu am construit deja bază, gata. Păi da, mă, dar știi că tu te-ai dus pe ei de 2 ori. Lasă, hai. 3-3. Mi-au de la tine. Dă-i pe ăla câte ține dacă poți. La care, la tău? Nu, la ăla. Stai. Hai. Gata, mă enervează. Păi vezi că Bravo. îmi luai crack. Na, normal, îmi dă 100 și ceva cu aia. Unui crack. Bate-l, te rog. Că, coaie, ăsta tot îmi dă spam, poți să mă ții. Hai, fugi. Dai. Coboră jos. Dăm pește, dacă... N-am cum. Mamă, n-ai cum. Pleca-le în bază, n-ai ce facem, dau pește. Urcă sus. Am urcat. Urcă și eu, dar cred că mă ia. Minus 100 la 1? Da, din spate. Fugi jos, fugi pe jos. Vine aici. Domini. Sunt amândoi în bază. Ne mai limităm un pic, hai. Da! Nu sta FK. Nu sta FK. Da! Gata, mă. Da, Trec. ne-a bătut. Dacă e top 1 Hive Night îți dă 500 de puncte. Dați-mi PayPal. Pe chat. Dai tu sau dau eu? Dau eu 50, tu 50, dă mie 50 acum. Cum, mă? Stai să văd dacă pot să dau send. Stai ca să-i dau copii la mail. Login, stați așa, mă. Mamă, cât spam. Hai, Stai, cum e ăla, mă, wager? de euro, Să trebuie, am da. PayPal-ul pe chat. O, dă-mi eu... Bă, Mm. uite-l. Unde e PayPal meu? PayPal.me/rebelion. There's a Ah, problem. stai că mi-ai Please trimis try Discord. again later. Ce? Ia stai, dă tu banii la mail-ul ăsta. Dă mail-ul. Ți l-am dat. Cum se rezolvă eroarea? Ce? Stai așa. Imediat, salut, simple, dai Wigger, da, să așteaptă un pic să dau banii. Send, mai dau o dată. Edward. Next. Sorry, there's a problem, please try again. If you continue to encounter Spune problem... că le-am trimis. Ai trimis 2 euro? Am trimis sau nu? 2 trebuie. Ah, ok. Și îți trimite 50 cenți acum. Mai trimite încă unul. Câte puncte aveai la HiveNet? Nu știu, bro. Îți dau banii lui Văclin sau ție. Dă-mi mie și dă-i lui Văclin. Ok, Dă-mi mail-ul tău, bă, Văclin. Hai că-ți dau 50. știi mail-ul meu. Să-mi spuneți dacă e primele pe chat. 50, bro, sau 40 ceva. Sorry, there was a problem. Nu mă lasă. Dar ție, la tine mă lasă să dau banii. Păi știu. Sending to a friend. 50 cenți am dat. Dați-mi al mail, bă. Dați-mi alt mail. Ia vezi, este Snook. Flex, dă-mi mail-ul tău. Bă, Am primit 1.12. Dă-mi al mail, că mie scrie sorry there's a problem, ceva cu encounter, nu știu. Dă-mi al mail. Mie îmi scrie pe mine client.
Ți-am dat 50 centuri. Care? Am văzut. Ăsta care ți l-am dat acum pe cea nu merge? Nu. Nu merge nici mie. Păi și cine? Ăsta cu echipele tău a trimis? Da, Da, i-am păi nu ziseră trimis. ținut 12. Ah, bine. Și mai trebuie 98. Ba nu, 88. L-am trimis aici pe chat. Păi, Edward Flex la mă, mai a fost rămă data. Mi-a pus dată, mă. A domnii, așa. Stai că mi s-a oprit live-ul. Send. If you continue the encounter, please contact. Next, gata, mergem. Cât trebuie? 88? Da. Bun. Sending to a friend. If you ce-mi dăm asta? Continuă. Send payment now. Gata, v-am trimis. Ia vezi, primești? Mai am 987, 986. Dăm linkul de la PayPal, mi sau e-mail-ul contului. Uite, bro, ăsta e paypal.me/rebelion. Da, am primit. Uite linkul. Ok, baftă. Sper că ai primit, Radu. PayPal.me/rebelion. Am 96 încă. Bă, trebuie să batem pe următorii acum. Ca să fim Da, am pe pe Snook și pe ăsta trebuie să-l batem. Suntem pe profit cu 3 euro doar. Snook cu 5 joci. Cu simple. Aola. 10,74. Îmi dă 2-1. 10? Da, îmi dă 2-1. 1 euro. Hai. Ah, v-am crezut la 10 Friend euro. request, râs rebelion. Hai că 10, păi dacă îi să-i punem 2. Păi dacă să nu ia 10 euro din greșeală, zic. Să las partea pe public. Hai, intrăm ăștia. Ok. Hai, ăsta cred că e ultimul, Snook. Și simple. Dați-mi friend request. Nu le-am eu pe Snook. Hai, bine. Bătă sără, îl cheamă bătă sără Snook, adică... Bă, m-au zis că Clini Vă infectatul. clini infectatul, vă clini. Mamă, ce copii! Ce mă cu Văchin? Nu, Uite-te Au la zis că poza să-i lui. infect. da, l-am Uite-te la sprânceană mai întâi. E A infectat. avut sânge în fața mea. Da, dă-i vot kick. Cu cine mă joc eu de isit? Când eram gen dol... Dă-l gâlgâl. Când eram gen de... Deci, cu cât am ieșit pe profit? Până acum cu 3. A, cu 3 euro. Normal trebuia să fie 4 euro, dar băieții ăia ne-au dat cu 100 în cap. Da, dar începem acum o oră și... Oricum, bă, vor să nu ne audă ăștia slab rău, adică, deci, ieri am jucat cu unul care n-are o treabă. Deci, bă, așa-i bă, Snook. Stai că eu încă... Așa-i bă, Snook. Ți-ai ieșit de pe Snook. live-a. Bă, ieșiți de pe live, Snook, ieși de pe live, Dumnezei mătii. Băgași tu? Ce să bag? Acum bag. Ce? Clix. Deci nu, deci fii atent, le batem pe ăștia, am mișcat cu profit pe 4 euro, nu?
Yo, what's up, brothers? Da, pe păcat. Mamă. Bă, îmi dă doar 1 euro, nu? Mhm. Bine, hai. Noi timp 2. Păi bă, 1 euro e taxa, 2 pentru ei trebuie ca să fie. Hai mă, taci. Bine. Hai timp Hai 2. să... Sau Good luck, have fun. Primele 2 de antrenament. Nu, una. de încălzire vrem. Bine, 2 de încălzire și 5 de... Nu, noi câți? vrem de antrenament, nu de încălzire. Ce prost. Atunci 2 Mamă. de antrenament și încălzire și crest. Hai, baftă. Deci ce l-aș bate pe snocă ăsta. Hai, vezi că trag după unul acum. Nu știu pe care îl găsesc. Oricare, vrei tu. Ăsta de la mine vine pe mine. 160. 13 la mine. Bravo, al meu e low. Vezi că vine la tine. Mort. Încă una de încălzire și antrenament. Dacă vrei, dă-le Asta, picking asta a să- fost de antrenament sau de încălzire? Hai mă. N-ai vorbit pe game chat. Vorbește. Asta a fost de antrenament sau de încălzire? Tu nu te auzi. Păi nu vreau să mă aud, cu tine vorbesc. A, de pe antrenament. Bine, urmează încălzirea. Nu te după ei, nu te după ei. Eu nu sunt aproape. Dacă vrei, dă-le pick-ul ăștia, că ăștia nu se supără. Ba, să supără. Crack, knock. 100. Mort. Hai, 5 runde. Bun. Ai auzit, mă? Ce? Da, se supără, mă. Dacă vrei să le dai pick-ul ăștia. Se supără, mă. Hai, doamne ăștia. Nu se supără, mă, îl știu pe Snoop de când eram copii, ești bun. Tu o să supără, mă. Stai tu, calm. Mamă, ce laser meu. Mamă. 33. Dă-ți. 66, 33. Cred că nu. S-a mort cu ele, cred că așa. 31. Am decât, cred că am doi. Unul, cred că unul lăucă decât. Mamă. Dai. Fugi. Da, vine. Ține-te. Nu sta acolo, fugi. 55. Hai, Dă-te. Da, vine. Hai încoaca, să luăm la ei aici. 98, cred. Corect? Vezi că ăștia de sub noi sunt ale lor. Bă, că eu sunt one-tap, n-ai ceva să-mi dai heal. Nu. Knock. Doamne, 200 în cap. Vezi, ai grijă cum ții. Construiește, bravo. Fugi de aici, că nu mai am mers. Îmi dau respawn? Nu. Ăștia heal. Dă-mă jos. Dă-mă când dau respawn. E lui. Trebuia să ieși cu ea lui. Hai, mă bag eu. Tu dai, că mă bag. Vezi, ține bine cu shotgun-ul. Nu merge. Dai. Așa, bravo. Dă-mă de aici. Fugi. Dă-mă când dau respawn. Să-ți iei meți. Dă-ți. Nu-ți da. Păi vezi că mor acum. Dă-le, încerc. Ba nu.
GG's. Cât e scorul? 1-0, da? Bun, hai, spune-mi acum 1-0. Bun, 1-0. Gata, mă, GG. Foarte bine. Și cât am dat? Fugi pe partea ta, fugi pe partea ta. Sunt la 29. Crack! Bă, ăla de la din 1 HP! Ok. Sunt pe el. Nu, la celălalt. Sunt pe el. Sunt amândoi pe mine. Crack? Knock. Low, mort. 2-0. Ți-am donat 0.50, dăm 2v2. Dată la 0.50. Gicule, Nu mai dăm putem 2v2 după asta, Gicule, bine, hai. Păi dă-i și cu el. Dar nu, dar n-am nimica. Am 10, tot 10-74 ani. Când îmi donezi atunci așa. Minus 100 la 1. Knock. Mort. Ăsta. Marcelo, dă-te! Dau peste. Dau mini. Fugi de acolo, fugi! Shit! Dau mini. Ai ceva și pentru mine? Eu sunt one hit, cred. Miniuri. Da, 1. Mersi. Ăla a avut ceva peste, mă. Nu, i-am luat eu hit-ul, că eram low. E, sunt la el! Ciao, GG's. 3-0? Da, 3-0. Da, 3. Acum zonez. Că știi 5 runde, 2 de încălzire și toate le-am luat noi, ei nu la nicio rundă. GG, hai. 5-0. De ce ți-am donat, Dave? Ți-am donat și după aceea ți-am zis, acum o să donez. Păi, ca să facă schema. E o manevră. Să ne gata. Trei. Îmi dau bani, da. Trei. Dau heal. Minus 66. Dă-ți. Am uitat ăștia ale lor. N-am omorât. Nu că amândouă vin pe partea aia. Fugi. N-am vrut ce să Da, fac eu. GG. Na. 3-1, încă 2 mai trebuie să luăm noi. Încă 2 și 4. Da. Deci e diferență destul de măricică. E Hai să destul le de băgăm măricică, în dar... Vrei să-mi ții tu chip prima dată. Mi-am luat eu, bravo! Sper că să te retragi un pic. Vine rămâne pe mine? Nu te spune. Mamă, Rebelion nu mai sta la picuri de asta, că-s 2, nu este la solo. Și îmi dau mie hituri. Prângește un pic mai mult. Ăla-i crack. Care? Ăsta e în partea asta.
Vezi de mine. Da, peste. Vezi că lui. Nu merge. Uite, acolo fugi. Nu mai sta că stai în mijloc. Dă-ți respawn, respawn, respawn. Toate. Sunt crack, veniți la mine, că-s crack. Veniți, că-s crack. Nu te înțeleg. Coin, 3-2. ți-am dat Nu, e 4-2, nu? Bă. 10, am 11, 34. Păi care cum îmi deduc? Am dedus 2 deodată. Nu, ți-a dat RS, dar nu a existat, dar cred Felix, că e fugit. care e Felix și care e Norris? Mă duc pe Norris, că e RS, dar nu Taci, că nu, taci. Coai, dați 2 pe mine! Dă-ți respawn, respawn. Nu înțeleg la ce dai Place Rebellion. Cavar schema de râs. Dă-ți focus pe unul doar. Bă, nu editează! Cât e? 4, e? 3. 4-3. A, nu, Pentru- 3-3. 3-3 pentru... Ah, ok. Nu mai dați vreo bani, că nu o să mai joc nici eu mult. Bă, deci fii atent. Poți să-l câți mai ții pe a joc? tău, atâta vreau. Să-l ții pe a tău. Hai că-l Că ăla totdeauna dă în mine. De două ori m-am omorât țin pe ăla. țin pe mine. Da, mă ia pe mine dacă îl ține. 33. Ăsta n-o să mai tăie mine, de ok. Vezi că își dă shield. Știu. 33. No shield. Cine? Nu mai te du. No shield, nu? Plec Bine, în spate, îmi dau. Ai peste. Da, bro, dar nu mai te du pe ei. Na. Dau peste. Aduc sus. Vezi. Trec. Domini. Nu-mi dă 2 mini. Dau acum. Câte metri ai? Eu am 180. 200. Ce le-am acolo de pe aici? Pleacă de aici. Nu mai dau puși așa. Dacă aș avea, aș fi văzut o grenadă de aia ca pe CS. 33 shield. Fără shield. Nu le da push dacă fără shield, că easy de 200. Nu le-am dat vreo push. Low. Knock aproape, unul knock aproape. Aproape. Mort. Bravo. Lasă-mă. Fuge-l el, e jos. Avea ceva asta? N-avea. Tu ai ceva? Nu te du. N-are cum ca să-mi dea 200. Că suntem amândoi.
4-3, hai încă una. Deci ne dă drău un euro, să-mi pe profit cu 4 dacă ne batem acum. Doamne, Ce? Hai că-i batem, îi batem. Hai mă că-i bate, încă una. mai Trag bine. după al tău și tu după al meu? Ok, da, te rog să nu trag al tău în mine. Bine, hai. Da, A să venit nu pe las- tine n-am deja, a jucat- venit pe tine deja. Da, știu. Îți crec. Îmi dau mini. Stai bine pe mine. Nu mai încerca așa să te duci random. Țineau gamul de pe mine. Am venit la tine. Na, Dă șoc. Nu se putea. pe jos. What? Spate! Las la box, lăsăm. Dă-mă jos. Bro. Hai, lasă-mă, pleci de aici. Pleci. Bine, sunt de finish. N-ai cum, deci n-am văzut player așa mai slab, cu aia să stea totdeauna în acel. Ce? Ce-o zis ăștia? Ce? E ping-pong, așa-i? Da. Da. Ok. Cine însă top bate în pula mea? Dar copiii ăștia doar să spameze, știe, cu aia. Lasă-mă, știe. Stai la box, nu mai spamă tu. Hai, na, normal. Dar nu te mai du. Nu te mai du, aiurea. Uite câți... Bă, dar mi-a totul, sau... Fugi de aici, fugi. Na, îmi face blocul meu, de ce nu? Futu-ți! Mi-am dat 109, gata. Futu-ți morții, mă, de Plec slab. aici, plec. Ai ceva de shield. Da, vină. Da, vin imediat. Ia, Dai drop. ia-ți. Te simt. Gata, mă. 33, îmi dau 2 minuri. Nu, lasă-l. Nu mai mețuri. 60 decât. Mersi. Dă-i și tu spănatele. Ai glante pe ară, nu? Stai. Am, da. Crack, Care? white. Na, n-ai cum, 2 capuri la rând. Să-mi bag pula. Copilul la 10 ore stă pe copac. Cred. Vezi că vine să-mi dea finish, și-o luat heal. Trebuie ca să jucăm agresiv Stai, cu copiii, stai. dacă ăștia doar să spameze, știe. N-ai ce să faci, mă. Reul ăla din ei, numai cu reul joacă ăștia. Stai cu jos. Uite cum am asta. Nu mai mețuri. Dă-le push, că dacă le dai push sunt căcați ăștia pe ei, să-mi bag pula. Păi sigur, vezi că eu nu mai am bani. Nu mai avem nicio șansă. Dacă ne bați acum. Adică le dăm banii. Cum facem? Dă-le Îi spamăm și noi? Nu, cu aia, că dacă ne le spamăm și le dau și îi spam, doar dă-le push. Hai bine, hai. Na, dă-le push când băiatul meu dă 1000 cap în morții măsii. Crack unul. Nu cum activez. Vezi că nu-i crack. Îmi dau mini. Nu-mi iasă din ăsta, din inventar. Fugi de aici, mă dau jos. Cred că-i dă mini. Crack unul, 13. Și eu sunt 13, la fel. Mito. Îmi dă jos. Îmi dau mini. Mai e mini. Vezi că unul-i dă dus selfie și celălalt. Na, amândoi că stăm. Pula mea rău. Bă, nu te cred! Na, cum. Are power. Păi, ce face areu din oameni?
stai aici, nu mai construi. Ce să stau aici, Băieții, coaie? să Dăm dai 50. PayPal-ul, ți-am donat. Vrei să Da, dau și-mi pe chat PayPal-ul. sau- Hai că-ți dau ție 0,50. Cui? Bă, Snook și Simple, dacă vreți mai jucăm, dar lăsăm și fără adu, ok? Dacă vrei mai donăm și mai jucăm. Dă-mi Dar fără mail. adu. Le dau eu Da, 1 euro de la mine hai și îmi dai la tu donații, 50? gen. Nu, lasă. Dați-ne acum. Uite, stai că-ți dau mail-ul. Păi vă dăm Să acum, dau bă, link. dar fii atent, dacă vrei mai jucați, dar fără adu, ok băieți? Nu, e bine, ne ducem cu alții. Că jucați Păi bine nu. voi, nu sunteți voți. Rebelion. Da, dă-mi mail-ul. Îți dau link-ul sau... Mail-ul. Ok. Stai așa că nu intru până nu zic ei. Dacă au primit. Bă, îmi dai mie 1 euro? Ți-am dat pe 50 cenți? ăla e acolo la activ. Da, îți dau acum 50 de cenți. Ok, hai. Send. Gigi, oricum, v-am bătut un pic din noroc, te cunoaște, mă. Ăla nu se numește noroc, ăla se numește arâ. Felix Arian, iară. Sorry, there's a problem. Bă, nu mai suport PayPal-ul, mă. Ce? Sorry, there's a Mi-am problem. dat clash de la 3-0 pentru voi. Stai așa un pic, iar îmi Păi dă cu bă, sorry, nu there's ați a dat, problem. ăla nu înseamnă clutch. Când ați văzut că deja evoluați, Simple deja o scos areu și tu din spatele lui. Bă. Dați-mi Da, altul, dați-mi altul. Tu e altul. Că iar îmi dă cu Stai că sorry, îți there's dau an link-ul encounter, să nu știu vezi ce. cum merge. Cine ți-a dat atâtea like-uri? Am primit boost. Acum ți-l dă. Bă, ți-ți merge, mă, să dai la ăștia? Stai să văd. Da, link bă, Snook. Îți le ignori. Să așteaptă un pic. Așteaptă un pic să mă stai să vedem, să le dau banii. Ți-i dau pe YouTube sau îi dau la Văclin în pipa pe Discord? Ți-am dat, bă. Îi dăduși tu? Le dăduși tu 1 euro? Deci, Nu, ți-am dat ție 50 de cenți. Îi dă pe YouTube link sau mail. 1.84, 11.84, da. Așteaptă să mărțiți, că imediat și ție și logicule. Logicu. Bă, nu mai donați, mai dau decât cu Gicu și cu nu ți-am zis. ți-am dat acolo. Bă, nu vrei să pui acolo când scrie wager, să nu spămați. Unde dăduși? Pe YouTube. Nu prea. A, Gicu joacă cu el, mă. Atât, deci doar cu Ah. Dalmoxis. Nu primim mă nimic pe YouTube. Dăm pe privat atunci mail-ul. Bine, stai că-ți dau pe Discord. Iar îmi dă bă eroarea aia. Ia vezi dacă le poți tu da banii și îți dau 50 înapoi. Ia, dă-mi. Stai așa să vedem, că nu-mi dă încă. Stați mă că după Ți-am fiecare... dat pe Gata, Discord. acum îmi dă. Mă cheamă Boosteroid Snoop. M-a recreat boosteroidul. Da mă, că gen... au vorbit ăștia cu ăia din... Cât trebuie să vă dau, 1 euro? Boosteroid și-o lăsat. Da, Doi. 2. Ăla care vi l-am dat și celălalt. Și tu cât îmi dăduși, mă? Care sunt doi. 0,50. Nu, bro, că e 1 euro am donat. Da, mă, știu, cât îmi dădu el, ziceam. Păi cum ar veni, îți dăm euro tău înapoi. Și Da, încă... și încă unul. Da. Eu ce-am zis? E bine, mă. Hai, cum îl cheamă pe Dalmoxis? Pe Bă, joc. sper să nu-ți dau cu taxe, stai așa, ia vezi, primești? I-am dat invite la Zalmoxis, nu e ăsta, nu e ăsta Giano. Nu e asta. A, asta e Ia cea. vezi, ai primit? Ia vezi, ai primit? Acum mă. Faceți cu aia. Bă, aici arăt tu. Cu aia, dar nu mergeți la turneu în pula mea, că n-am făcut punctele, am și uitat să le fac. Las că joc la turnul, nu-i problemă, după.
Nu intru pe contul Corneliu. Da, bro, tot e bine. Acum îți dau plus. Ești pe serverul lui Papanaș. Da. Ok, îți dau plus. Seb, dacă vrei scriu și pe chat, dacă te ajută. Snook, știi cu ce ar ajuta pe toată lumea? Cu banii plus. Nu, să lase simplă la reu. Forță pe are. Deci dacă... Hai, dar intra copilul la handicapat la mine, Hai. mă, ăla. N-am vrei Se să vă pare, lăsam, băieți. noroc la Wager. Bă, Clint, să nu-ți mai iei cu areul laser. Pa, ești Baftă-mă, infectat. baftă, Simple, baftă. ești infectat, copile. Bă. Bă, Gianni, dacă vorbim noi mai încolo, ok? Că dau wager acum. Cu care dai din ăștia? Cu... Dau cu ăla care îmi donă. Zamol, știți care e? Black Rose Norris. Și cu cine joacă Zamol, știți? Ai bate în pula mea că sunt Alex. slați. Și Gianni o nu. Nu, Gianni e pe acolo. Bă, Hai, baftă. Rebelion, bagă și tu skin-ul meu, că toți au jucat cu skin-ul lor și nu știm cu ei dăm laser. Bine, hai. Adevărat, are dreptate. Bă, cât de durați, cât de durați? 1 euro. Cât de durați? Ce? Cât de durați? Durați 50 un euro. sau 1 euro? 0,60 că suntem săraci. Am înțeles, deci trebuie să dau Uite, 30. dau... Bă, dar zisei 0,50 sau... A, dar stai mă, că e Saint 3. E bine, mă, e bine, hai. M-am uitat pe copilul ăla ce plus. Mamă, îi dau frec mă în cap. Ai văzut ce ți-o scris ăla pe chat? Cu microfonul ăla, că... Bă, stai așa, dați-mi invite înapoi, dați-mi invite. Ce să fac că ce cu microfon? Dă-mi invite-ul. Să-ți dau ție invite? Dă-mi invite-ul ăla. Ok, că-ți dau acum invite. Gata, nu mai trebuie. Așa, gata. Hai. Ce mi-ai dat fraier cu ăsta? Cine? Nu știu. E Rebelion. Bar nu. Dau poză. Ești în Seven Academy, nu? Nu, eu am ieșit și eu sunt Gicu, am ieșit că nu m-a băgat în main, sunt toți boți. E în Gicu, echipa Gicu. Gicu, Gicu. Bă, dacă era așa, hai să ne facem noi o echipă Gicu. O echipă Gicu? Îi zic asta și lui Pandolesian și am zis-o pe privat. A băgat toți boții în echipă, a stricat toată echipa. L-a băgat pe Lipton. Coaie pe Lipton. Rebelion, cred că știe cum joacă Lipton, să mor. I-am zis, Ciu dacă nu Lipton. mă bagă în main, eu ies din echipă, că sunt toți boții în... Păi măcar... Lipton era în... Lipton Pe era mine, în... deci fii atent, am intrat prima dată în Seven, băieții, ce au zis băieții? Mă, hai să-l băgăm în Academy, când fraierul are earning-uri, hai să-l băgăm în Academy, adică de ce nu? S-a băgat în Academie Băi, eu Cornigu, n-am nu? atingeri, dar am 300. Da, mă, Băgați- gata, băgați mă, fixul. Igor. 0,60, bun, 0,60, perfect, hai. Băi, trebuie să rămânem cu banii aceia, nu? Avem 11,84. Stăm pe clicks, da? Am Deci trebuie să 11,84. rămânem cu banii ăștia, nu? Mamă, scoate, uitați Kigul Luca 12. Bă, deci fiți atenți, e regulă nouă, băieți, încă nu o pus-o la naibă, deci fără spam. Hai că 11,84, că am 9,84. Dacă îi dăm Vezi, nu dăm spam, că n-ai... Da, păi dacă îi dați, nu numai că dați spam, dacă Vezi că dau nu-i... L2 pe tine. Vin pe Degeaba dai el tu pe tine, că și eu dau el tu pe tine. Hai, Da? timp 2. Hai să vedem cine are L2 mai bun. Hai, voi, fraierilor. Timp Duceți-vă doi. pe game chat, vă rog. Să Noi- ajungem. Da. Rămânem aici, Da, rămânem da, toți da. aici. Băgați-vă pe Discord. Păi, dar noi vorbim, nu putem. Hai pe Eu game. atunci băgați-vă pe game chat. Nu dați, nu dați. Ce-i ză? Să-mi dau? În cine? Cine aici? În Jackson. Bă, care îl băgăm mă pe Luca? Ține parte pe privat, mă, că ne intră ăștia și nu ne mai putem omorâ. Le-am dat. Vedeți că mă spameză. Spam pre, bine. Eu încerc să spamez spamă, încerc să spamez. Nu spama mult. Nu, am lag.
Respawn. Respawn. Res forest. On the finish, on the finish, on the finish. What? Nu construiește! Spate, spate, spate. Încerc să-l boclez. Încearcă mai mult. Așa. Hai că-l bați. E controller, îl bați, îi tai cu capul. Care e în controller? Ăla, Norris. Da, e controller și îmi dă cap. Bravo. E controller. Deci trebuie să mă despart de aici. Nici de la depărtare nu e bine să dai cu el. De la mijloc e bine? Nu! Cum o zi simplu, nici bine, nici de antrenament. De Ah, antrenament. am Uite, înțeles. eu vreau de deportare. Bravo! Dă-i kick lui Luca. Acum mai dau... Dar de ce intră toți, Salut, faie? Conan. De ce intră toți? Poți să-mi explici? N-am de unde să știu. Că le dau o flegmă în cap. N-am ca să-i dau kick, lasă-l aici. Păi ne dăm nocaiuri așa la toți. Păi 2 de încălzire facem, că nu mai știu. Nu, fără încălzire. Ah, păi nu vorbim atunci. Că noi nimic, băieții. Ne-a făcut încălzirea până acum de 10 ori. La prietele. Am să-l luau. Hai să-mi bag pula. Da, bine. Da, adică, na. Că nu e el. 71. Fac. Vezi că plec de aici, plec. Că-ți luau. Gata. Da, bine. Ai ceva de shield? Cred. Era și 21 la acel. A, uite-l pe a meu unde stă. Pleacă, pleacă, pleacă! Bravo. Vino la tine, fugi, fugi, fugi! Na, m-a N-am făcut ce. scara. 1-1. Trebuie ca să le ne dăm aud? puși, bă. Ne auziți, mă? Dă-i acum. Hai. Nu-i mai N-am da, cum lasă-l, e. hai, lasă. Dau eu pe al tău, dau Hai, eu pe al tău, dă-le dau eu pe al doar tău, push, dau eu dă-le pe al doar tău. push. Vrei push Da. direct? Da, nu mă, că ne luăm 200. Eu mi-am luat 50. Vezi? Ce faci? Na, normal. Vezi că ăsta are minus 100 la mine. Knock. Ok, vezi că l-are minus 100. Cât e scorul? Dă-i 1-1. Nu uite așa, că-i controlă și tu să-l în cap. Ce te aici? Dă-ți miniori. Bă, dă-ți miniori, mă, nu mai tot te duci așa pe el. Da, mă, stai să-i dau kick. Nu-i da finish, îi dau kick. Dă-i, hai. Îi dă duși? Da.
Cât e scorul? 2-1? Da. Ok. Mamă, ce nu-mi place ca să facă blown fight cu controller, că băieții mi spamează el 2 de rup. Hai, construiește. Da, și ziseră că ăștia o să spami de 2. Ia n-ai cu atâta, e ok. Nu, low. Bravo. Minus 100 la ultul. Knock. Bă, nu e knock, e low. Spatele tău, vezi de grijă. Low ăla lan. Vezi că îmi dau miniuri. Vezi că amândoi sunt crack, Uite, vezi că ăla trage, ăla își dă shield. Gata. O 170. Nu, e a lui asta. Knock. Finish. Morți? Da. Bun. Cât e? 3-1? 3-1. Asta e ultimul, nu? La 5, bă, băiatule. Zic că asta e ultimul mage, că nici nu mai am chef să dau. Da, gata, am închid și ăsta, bă. Molchi. Închid și ăsta. Cam lag. Sau de fapt mă dau pământ, Băi, ești prost. Na. Nu, că pun party pe privat. Bă, e rebelion, pune party pe privat, că intră toți pișații. E la privat, de la creativ, dar dă-le... Fut-o sluca un mătii în gură. 3-1 e. Da. Dați leave, trebuie să dați leave de tot. Eu-s buguit. Trebuie să aștept un minut. Ca să mă dea afară automat. Nu-i forfica aia. Da. Îmi da live. Băi, dacă la ce? S-a buguit, cred. Ai cum mai... Ce live-ul? Hai bă, că închid și eu, că am No, stat. clean, cine are... Bă, vedeți că închid E, ăla, nu mă, mai bă. închid ăla, mă. Și-mi s-a dați, Bă, băgat în creativ. dați live. Închid, Stai. îl închid. Am dat. Stai, că pune Zile și că mă nu bag pot în să ce- vorbesc, că trebuie să aștept 20 de secunde ca să mă bage în lobby. Bă, e rebelion, ce... Îți merge bine cu componentele, da? Live-ul? Da, merge, cât de cât. Și când joci competitiv, gen endgame, când ești în endgame? Nu. Acolo filmez mereu cu Nvidia, dacă e ceva turneu sau ceva în genul, știi? Pentru că cu OBS-ul n-ai ce să faci, mă. Cu OBS-ul, dacă ești pe endgame măcar cu 5, într-o zonă de aia mică, e mâncat 20 de frame-uri și 300 ping. Lol. Și Nu, cu de ce? Nvidia îmi Nu face faci lag, dar n-am ce ping-ul mai face. mare. Și cu Nvidia îmi face lag. Dar de ce îți face ping-ul mai mare? Pe asta nu Nu știu. știu nici. Da, dar fără nimic, fără live și fără astea. îți Merge bine, repede. merge bine, merge super bine. Merge bine. Da, da. Ok, dar ai 1060 Ti sau 1070 Ti? Nu mai am. 1060 cu 6 giga. Păi înseamnă că mi-o să meargă GGL. Salut, Claudia. Tu n-ai închis live-ul, mă. Nu. Stai, că te stai. Și că rebelion mi-a scris să te bat. 10 minute. Salut, Marmele. Bine. Marmele, ce să facem?
Mai jucăm mai greu. Au cam și eu nevoie de bani. Astăzi Cât e? intrai pe 3 ore, profit nu? mult, rău de tot. Intram de fapt. Cât ai intrat, mă, tu pe profit? 2. Ba nu, 1 până acum. Ba nu, nimica până acum. Păi cum, mă, că ăia 2 trebuia ca să ne deie. Păi da, și Ne eram dă pe lui. profit cu 2 euro atunci. Și aveam 11 atunci. Dacă Avem, ne și dădeau acum ăia... câți ai? 9. Bă, e rebelian. Stai așa că nu mă băga, zic că nu mă băga. Da. N-ați putea voi să mergeți pe Discord, că voi sunteți PC. Suntem pe Discord, suntem. Păi și putem să rămânem noi pe party. Hai, mergem noi pe game atunci, hai. Mulțumim. Hai, team 2. Da, să te bate foarte Bă, dacă e 3-1, bă. Sau 2-0, cum vor ei, că e același set. Nu mă las, că deja am învățat joc, practic. Mă las când se lasă toți. Oriunde. Că n-am de ce să mă apuc. Din ce să mai... Din ce să fac bani? Hai, gol la. Din ce gol nu se fac decât din Faceit? Bă, m-a dat în aer. Dă-te pe game ca să... M-a dat... Stai mă, m-a dat în aer. Zile că m-a dat în aer. Îmi dau respawn. Am zboară printre nori. Deci 3-1 sau 2-0, că e același set, dacă e 3-1 sau 2-0. Tot în cer sunt. Păi stai, bă, că nu e același set. Dă-i, dați back to hub. Păi adevărat. Că m-a dat tot N-ai în Q aer. cam luat. Dă-i back to hub, mă. Back to hub. Dă mai Titu. 160 te-am dat. Back to hub. Back to hub, base, back to hub, base, back to hub. 3-1. De 3-1. Nu este ink sheet. Sau e? Bă, e sau nu? Stai, mă, că m-a dat în E aer. matematică. Veniți pe asta, că ai buguit-o. Păi da, mă, dă, avem 3-1. Bă, da, 3-1 aveam. 3-1 sau 2-0, 2-0, 3-1 sau 2-0. 3-1. Păi zis eu odată, 3-1 și ziseră că da. Stai, mă, că mă bate. Ce te bate? Matematica? Da. Păi 3-1 aveam. Păi cât ai crede tu că aveam? 2-0. Păi 2-0 fără... 2-0 gen cu primele 2 runde de antrenament. Păi da, mă, dar dacă ia 2 runde și noi luăm 2 runde și e pic. Și vrei să fie 2-0? Nu? Cum? Cum să fie tripa? Păi 3-1 la momentul actual, cât vrei să fie? Bă, lasă-mă, mă, în pace. Bă, m-auziți, mă? Te așa. M-auziți, mă? Deci asta nu e corect. Da, mă, te aud. E 3-1, mă. Sau 2-0 dacă vreți fără... 3-1 e. 3-1 fără antrenament. Sau cum zis Ce ăilalți. antrenament? Ăia primele 2 runde, o? A, bă, ia. Și 2-0 fără primele 2 runde. 2-0, 2-0. Cum vreți voi? Bă, 3-1, mă, ce 2-0? Păi nu-i cam safe shit. Adică 3-1. Nu-i same shit, acolo ai un 3 și acolo ai un 0. Ha, mă, cum faceți? Ia, 3-1 sau 2-0 pentru voi. Băi, 3-1, lasă așa. Nu știu, ori 3-1, ori 2-0. 3-1 ar fi doar dacă nu făceam antrenamentul ăla primele 2 runde. Și 2-0 dacă, antrenament? dacă nu le făceam. Ce? Ce antrenament, copilul? Antrenamentul ăla de primele 2 runde. Păi doar ăia le fac antrenament. Haide, veniți aici. Nu și simple. Eu și simplu. Păi și noi ce facem? Nu și simple nici antrenament nu fac. Nu și simple face antrenament și face it. Hai, veniți aici. Cât? Rebelion. Da. Aici, bă, suntem 3. Aici am pus mapă. Păi și acolo era tot mapa nouă, dacă e. Păi aici era mai aproape. Pentru voi, hai. Cât e scorul până la urmă? 4-0. Hai că e 4-0 așa. Hai, Spătim 2. 5-0 pentru noi. Spătim 2, pe ce timp te mutași? Hai, 2-0, 2-0. Stați așa, Spătim stați. doi. Stați că poate stau noi pe timp 2. Ia vezi. Sunt, mă, pe team 2. Hai, mă, băieți, hai, Bine, vă hai. salutăm, Cât e, cât e, cât e, cât e, cât e, cât e? 3. Hai, 2-0, lasă așa, hai. Nu-i 3-1. Nu mă Lasă-mă, bag. lasă-mă 2-0.
Bine, Da. stați, nu trageți ca să mă duc cu partii. Gata? Gata, gata. Crezi că vine unul? Nu 66 la 1. Poți să mă spargi? E aici. O te crack. Nu mă bloca, nu mă bloca, cu tot că-i crack, nu te du, rebelion. Bravo. Deci 3 la 1 white. Minus 1 100, mă spamează rebelion. Da. N-ai cum. Uită-l pe meu. Nu. Cum să fie mă 2-1? E 3-2. Bă, fii atent, deci orice-i faci, nu mai da push. Știu că vrei să dai push, dar nu mai da. Doar dacă vrei zici odată și le dăm push de la început și mor ăștia direct. Bă, ok. Crack, minus 66. Ce? De ce le dai push? Ai player spate, bro! Ăsta-i mort, ăsta-i mort, ăsta-i mort, ăsta-i mort. Se panichează, vrei să le dăm push? Cât e scorul? Cât e scorul? 3-1? Normal era 4-1 copile acum. Nu, 4-2. Ai în spate de seal.
Uite-l, uite-l. Aici. Bravo. Du-te în spate. White 33. E sus ăsta. Patru unu. 5-2? Ah. 4-1, ok. Și că ți-am zis, bă, bulanjiul! Aștept 30 de cenți în account. Nu, i-am dat triple ding. Unde sunt ăștia? Am dat live. GG, bă, GG. Ghigiți. Cum adică 360, mă? Păi fii atent, pe Proviți suntem exact... Deci fii atent, ăia trăcați-ne de 2 luni, ok? 2 luni, cât vin? Bă. N-am nicio. Baftă.